Bun venit tuturor pe canalul Astro-Vedic dedicat astrologiei vedice, numerologiei vedice în primul rând, bineînțeles vastu, chiromantie. Totul este legat de astrologia vedică, de fapt. Această introducere este de fapt pentru webinarul care va avea loc. De ce fac această introducere în limba română? În primul rând a fost o confuzie pentru că în momentul în care pe canalele de YouTube nu există traducere automată în limba română, în primul rând nu sunt eu omul IT care să stau să fac traduceri, nu am un IT, deci ceea ce încerc să spun, sunt un om simplu, un profesor care încearcă din tot sufletul să vă ajute. Faptul că toate videoclipurile acum sunt în engleză, este pentru ușurința tuturor și îmi dau silința cel puțin să fie subtitrat în română. Ca exemplu, cei care aveți canale știți foarte bine că sunt cel puțin 18 limbi, dintre care nu există limba română. Nu voi spune cu o răutate ceva ce aș fi vrut să o spun, dar o puteți vedea pe canalul meu de, mai bine zis, pe Telegram, pe grupul de Telegram Astrovedic, pe care îl aveți în descriere, este public, puteți să mergeți acolo, voi face câteva postări, pentru că aceste postări nu țin neapărat de YouTube, dar informația, pur și simplu, nu este dată, redată, pentru că este în limba română. De aceea, videoclipurile respective sunt în engleză. Toate remediile pe care le voi da, cursurile pe care le voi face în limba română, vor fi date ca informație pe Telegram Astrovedic, Sherry Astrovedic, iar pe unul din grupurile de Astrovedic, Remedii cu Remedii, acolo este de fapt un grup privat cu abonament. Ceea ce vedeți voi privat, join pe YouTube, puteți să le vedeți în românește pe acel grup. Sau poate chiar și ceva mai mult. Acest webinar care vine acum este de fapt despre Vastu. Poate mulți dintre voi nu ați auzit sau mulți dintre voi faceți o confuzie între Vastu și Feng Shui. Nu este una și aceeași. În primul rând, fiecare dintre noi suntem născuți și avem o hartă astrologică. Acea hartă astrologică, vedică, deci vedică încă o dată subliniez, ne arată de fapt unde sunt particularități negative în casa în care trăiți sau locuiți, sau poate ați schimbat casa, sau dacă acea energie se va schimba. În câteva cuvinte, dacă te naști într-o companie de oameni răi, o influență rea, oricât ai fi tu de sfânt, va fi dificil să nu devii și tu la fel ca ei. Atunci când te naști într-un ansamblu pozitiv, toată familia este educată și toată familia, bineînțeles, are o pozitivitate, multă iubire, dragoste, respect, atunci, oricât de mult ai vrea tu să faci vreodată un rău, te vei gândi de 100 de ori înainte de a face acel pas. Dar nu este numai acest lucru ca energie. Sunt punctele cardinale și, bineînțeles, harta ta. Mai ales harta persoanei care deține un imobil, o
afacere. Ne spune foarte multe. Și mai există ceva. În momentul în care te uiți la o hartă și vezi o amplasare a planetelor care nu-ți dă voie nici măcar să faci vastu în casa respectivă, odată ce persoana respectivă poate vizionează pe YouTube, pe media și își dorește foarte mult să facă o schimbare, au văzut o postare și în momentul în care a activat vastu în casă, atunci începe dezintegrarea. Atunci merge totul în jos. Nu o puteți opri. Pentru că și vastu este karmă. Trebuie să dansezi în funcție de contul tău. Și atunci când dansezi, dansează și planetele. Pentru că le dai loc în energia respectivă să danseze. În loc să le stăpânești și să poți, într-adevăr, să treci mai ușor prin ceva. Aceste remedii le veți învăța în cursul care va fi mult mai advanced, să-i zicem. Dar, chiar și în acest webinar, veți avea remedii și în special cei care vor fi prezenți în măsura în care se poate acel ceva puțin care îl vor înțelege, vor ști ce trebuie să aplice. Este la atitudinea voastră, dacă doriți într-adevăr să învățați ceva mai mult, eu vă aștept cu mare drag mai multe informații și mai ales despre evenimentele care sunt acum, le veți găsi pe primul grup de astrovedic public. Puteți intra și veți viziona acolo. Voi explica câteva remedii, voi explica și situația astrologică, care a fost explicată de anul trecut, din ianuarie, și nimeni nu a luat în seamă ceea ce se întâmplă astăzi. Și puteți găsi atât postarea pe blogul meu, cât și videoclipurile din ianuarie și în special în februarie, când am spus de eclipsa care a fost în martie, plus trecerea lui Saturn în Pești de pe 29 martie 2025 și ce se poate întâmpla. Nu uitați că Saturn este vorba despre petrol. Mai multe detalii le aveți în postările care vor fi pe Telegram, pentru că sunt lucruri sensibile care nu pot fi redate aici. Și după cum ați văzut, YouTube-ul a scăzut foarte mult și revin aici în a fi înțeleasă și în a încerca să fiți prezenți chiar dacă eu le fac în engleză, pentru că veți învăța foarte multe lucruri care nu sunt spuse în modul în care poate alții le-ar exprima. Aici aveți cu detalii, pentru că este cu totul și cu totul să spui ce să folosești, dar să spui și cine poate să folosească un remediu și când poate să-l folosească acel remediu. Deci, este la atitudinea voastră, oricând sunteți bineveniți pe contul de Telegram. Acolo veți găsi foarte multe informații, precum și celălalt grup privat în care veți avea informații care nu sunt în engleză, toate sunt în română, dar chiar vă rog să îmi dați acea șansă să pot să mă ridic cât de cât, pentru că am observat că toate canalele care sunt făcute, de fapt, în altă limbă nu sunt subtitrate nici audio și de aceea încerc să ajut cât mai mulți oameni, atât pe cât posibil.
Cu acestea fiind, vă doresc un Paște fericit. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Să fiți iubiți, sănătoși și cu Dumnezeu înainte. Numai bine, la revedere!